Bun regăsit, doamnelor și domnilor, la o nouă ediție a știrilor în limba română, aici la Teletireno Marema Channel din Grosseto, Italia. Știri care se transmit în direct în fiecare zi de miercuri și sâmbătă, începând cu ora 19:30, cu reluări ulterioare. Începe ediția știrilor de astăzi, așa cum v-am obișnuit, cu informații pentru românii din Republica Moldova. Marți 27 aprilie 2010 a avut loc întâlnirea președintelui celui de-al doilea stat românesc cu studenții din aula de drept. Marți 27 aprilie 2010, Facultatea de Drept a Universității din București a acordat titlul Academiei de Doctor Honoris Causa domnului Mihai Ghimpu, președintele Parlamentului și președintele interimar al Basarabiei. Evenimentul de decernare a titlului de Honoris Causa a avut loc în aula Mania a Palatului Facultății de Drept din București. Cariera domnului Mihai Ghimpu este una de succes. Este absolvent al Facultății de Drept al Universității de Stat din Chișinău. La 28 august 2009 a fost ales președinte al Parlamentului, iar din 11 septembrie 2009 asigură interimatul funcției de președinte al Republicii Moldova. A început eliberarea pașapoartelor biometrice. Pașapoartele biometrice se obțin doar personal. Tehnicile de elaborare a datelor pentru noile documente necesită mai mult timp față de cele pentru pașapoartele în vechiul format puse în circulație în 2001. Misiunile diplomatice și oficiile consulare ale României în străinătate nu mai primesc cereri pentru eliberarea vechilor pașapoarte. La Consulatul General al României din Torino se poate solicita eliberarea noului pașaport electronic din ziua de 1 februarie. Pașapoartele nu mai pot fi obținute prin procură specială, deoarece sistemul de procesare a noului tip de document presupune preluarea electronică a fotografiei, a semnăturii și a amprentelor solicitantului. Prin urmare, prezența solicitantului este obligatorie. Noutatea constă în introducerea unui chip care include datele personale ale deținătorului. Pașaportul biometric are 50 de elemente de siguranță, cu 18 mai mult decât aveau documentele folosite până acum. Toți copiii, indiferent de vârstă, vor trebui să aibă propriul document. Aceste documente sunt eliberate imediat de consulat, spre deosebire de pașapoarte, pentru care termenul legal este de 90 de zile. Taxa pentru eliberarea noilor pașapoarte este de 56 de euro, iar taxa consulară rămâne invariată de 40 de euro. Din 15 mai, Blue Air zboară spre Trapani. Începând cu 15 mai, linia aeriană Blue Air introduce zboruri directe spre Trapani, Italia, au anunțat reprezentanții companiei. Potrivit Daily's Business, prețurile pe un singur zbor pornesc de la circa 20 de euro, inclusă IVA și taxele de aeroport. Pentru moment, Blue Air zboară de 2 ori pe săptămână pe ruta București-Trapani, în fiecare luni și sâmbătă. În funcție de evoluția acestei destinații, frecvența ar putea crește în următoarele luni. De asemenea, Carpat Air introduce un nou zbor Bergamo-Craiova. Ruta aeriană va fi inaugurată pe 24 mai. Universitatea din Bergamo și Universitatea din Craiova au semnat un acord care prevede o amplă colaborare. Astfel, pe viitor vor avea loc activități de cercetare comună, se va face schimb de experiență între profesori și între materialele bibliografice despre didactica limbii române. Aceste inițiative îi vine în completarea activarea noii rute aeriene dintre Bergamo și Craiova, pusă în aplicare de către firma Carpat Air. Se aduce la cunoștința tuturor celor interesați începerea activității Consulatului General al României la Bologna, având competență pentru regiunile Emilia-Romagna, Toscana și Marche. Consulatul General al României la Bologna se află în centrul Boloniei, în via Guelfa, numărul 9, scara A, interior 3, în spatele complexului Eselunga San Vitale. Pentru informații suplimentare se poate apela la numărul de telefon 051 58 7 2209. Încheie aici ediția știrilor de astăzi în limba română, dar nu înainte de a vă informa că începând de astăzi, toți cei care consideră că pot avea o știre pentru noi ne pot scrie pe e-mailul nostru horaunirii@yahoo.it și ne puteți viziona știrile și pe YouTube la adresa www.youtube.com/ASS-Horaunirii cu litere majuscole sau www.lacitadituti.com. Vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă dau o nouă întâlnire sâmbătă viitoare la aceeași oră. La revedere! Dau legătura la Malika Berama.